Astăzi mergem să filmăm 30 de videoclipuri la o clinică de stomatologie. Exact cum v-am zis, am ajuns și la clinică. Iulian stă pe scenarii și Robert pregătește aparatura. Deci ca să înțelegeți, acum Robert pregătește cadru. Cel mai bun cadru, Robert, nu? Da. Pentru doamna Cristina. Doar cel mai bun cadru, ne mulțumim. Tot ce este mai bun pentru clienții noștri. Orice senzație neobișnuită, Revină la un control. revină la un control. Dar de obicei corpul se vindecă foarte rapid. Dar de obicei, cum vă mișcați repede și bine, ceea ce e fabulos. Adică să faci atâtea filmulețe într-o zi, e fantastic, mai ales pentru mine că n-am timp. Niciodată. Perfect. Blană. Am terminat și clipurile la stomatologie, a durat un pic cam mult, dar na, vă dați seama că acum depinde de la client la client. Și ce vreau să punctez, un lucru foarte, foarte important, vreau să combin două chestii în agenție, adică să scoatem clipuri frumoase, dar și clipuri bune totodată. Că degeaba face doar vizualizări sau like-uri sau bla bla bla, gata cu vrăjelile că sunt sătul. Da? Nu vreau să dau în alte agenții sau să fac chestii de genul, dar chiar vreau să ne concentrăm foarte, foarte mult pe idee, pentru că ideea contează întotdeauna mai mult decât scriptul, scenariul și așa mai departe, da? Hai să vă arăt ce discuții interesante au aici colegii mei la birou. Ia zi, Iuliane, ce problemă ai? Deci problema e în felul următor. Am încărcat puțin mai devreme un videoclip pe TikTok și mi-a spus TikTok-ul că nu mai am spațiu de încărcare. Adică cum vine asta? Acum problema e că vreau să încarc același clip pe Instagram și îmi spune același lucru, că nu am spațiu. Ei bine, și Robert vine cu explicația acum. Da, dacă nu mai ai spațiu în telefon, nu te lasă să încarci, fiindcă o să se mărească memoria cache a Instagramului sau a TikTokului. Și cu astea fiind spuse, am încheiat și ziua de azi. Se editează mini-vlogul. Iulian își face task-urile pentru ziua de mâine. Robert încă editează, el mai rămâne puțin. Și așa că ne vedem data viitoare.